Bună ziua, dragii mei, pentru că am încheiat capitolul dedicat unui foarte frumos roman interbelic, Ultima noapte de dragoste, întâia noapte de război, de Camil Petrescu. M-am gândit să vă recomand o resursă deschisă, ce aparține doamnei profesor Rusan Monica din Zalău, o resursă de pe site-ul ISJ-ului Sălaj, pentru că vă va ajuta la sintetizarea cunoștințelor referitoare la acest roman Camil Petrescian. Testul cuprinde 13 întrebări. Încerc să vi-l și imediat. Asemenea celor 13 capitole ale romanului nostru. Este de fapt un rebus care vă va da și satisfacția de a constata că ați dobândit cunoștințele necesare referitoare la acest roman foarte important al literaturii noastre și e și cumva o joacă pentru voi. Mă bucur tare mult că sunt sigură că veți reuși să-l duceți la bun sfârșit și vom discuta data viitoare. Succes, dragii mei!